Astăzi vă vorbesc despre oglinzile cosmetice pe care Concept Hotels le oferă pe piața din România. Aliseo Germania este brandul care este acceptat de toate lanțurile hoteliere internaționale. Atunci când vorbim de calitatea unei oglinzi cosmetice, este bine să ne uităm în primul rând la reflexia realizată de oglindă, materialul din care este alcătuită și sistemul de prindere. Oglinzile cosmetice oferite de Concept Hotels sunt realizate din alamă masivă cromată, folosind un sistem de prindere german care rezistă și rezistă și rezistă. Oglinzile cosmetice sunt de două tipuri. Oglinzi standard cu reflexie și oglinzi cu iluminare. Important la o oglindă cosmetică este efectul de mărire. Sistemul de iluminare al oglinzii funcționează cu LED-uri care sunt dispuse în spatele oglinzii. Acesta iluminează fața privitorului, oferind mai multe detalii. În general, oglinzile cosmetice sunt întâlnite la hotelurile de 4 și 5 stele. Ponderea cea mai mare a oglinzilor cosmetice este în hotelurile de 5 stele, dar pentru hotelierii care vor să ofere servicii suplimentare oaspeților săi, recomandăm întotdeauna o oglindă cosmetică de calitate superioară.